Marina, bună Marina. Ionuț? Luminița? Bună seara, Emma, Liliana, Claudia, bună seara. Holobaro, adică bine te-am regăsit. Bine v-am regăsit. Salutare, om, salutare. Dacă după ce intrăm după ce terminăm cu robinetul, intrăm în subiectul nostru cu iertarea, de ceea ce se întâmplă în zilele astea. Dar între timp, înainte să începem, sau chiar după ce începem, am o întrebare la voi, la toți. Ca să vă dați seama și mai mult de ce rămâneți pe loc sau de unde apar așa zisele blocaje. Da, până atunci să facem robinetul, Simona. Ca de obicei vă opri comentariile ca să nu se găsească, să nu se găsească cineva să ne spună nouă ce avem de făcut. Bun. Trei, 2, 1.
Să vă fie cu folos. Să vă fie cu folosul în bani. Claudia Nicolae, ați simțit ceva? Cine ce să simtă, Claudia? Cu plăcere, oameni, cu plăcere. Roxana, ai schimbat tabloul. Ăsta e ăsta l-aveam și la Vulcan, la cabinetul la Vulcan. Acum am mutat la Târgu Mureș. Mi l-am adus aici și l-am și pe celălalt. Acela care, cu soarele care bate în mare. Mulțumesc. Da, așa l-am văzut eu pe Dumnezeu. Roxana, cel cu soarele e profund. Și ăla e profund și acolo, și ăla înseamnă ceva. Am așteptat o perioadă bună după el, până când doamna l-a terminat și s-a uscat. Jurnalul economic, așa cum știți, ceea ce se întâmplă cu banii pe care voi mi donați în cont și banii de pe TikTok. I-am dat astăzi la o mănăstire la Șometea Mare sau Șemetea Mare, nu mai țin minte exact, ceva, un schit pe undeva prin Maramureș. I-am donat acolo. V-ați făcut ctitori de mănăstire. Să vă fie de folos. Agata Visul, următoarea o să fie în decembrie, 12-14 decembrie. Și pentru toți cei care au participat la Agata Visul, am o surpriză. Sper să o pot îndeplini până de Crăciun. Sper să pot să o fac. Rosana, cel cu soare profunda. Lorea, mai pot întreba, este posibil ca Dumnezeu să-mi transmită lucruri prin copilașul meu în legătură cu viziunea mele? Prietena mea zice că eu intru în tranzacție și vorbesc și de acolo băiețelul știe. Da, este posibil. Copiii sunt mult mai deschiși la partea aceasta, până la o anumită vârstă. Sunt mult mai deschiși la partea asta nevăzută, la partea energetică. Avem acest subiect, iertare, subtitlul iertare. Titlul la toate live-urile este ca întotdeauna Iubirea de Dumnezeu. Însă, ca v-am mai spus, subtitlul astăzi avem iertarea. Și aici iertarea mă refer la foarte mult pe ceea ce a fost. Pe ceea ce a fost ați reglat acolo afacerile. Așa cum v-am scris și în descrierea clipului pe care l-am postat, nu este obligatoriu să fie față în față. Dacă totul este energie, o puteți face și cu puterea gândului. Și încă o întrebare, Roxana. Apar de începutul chitești tablourile sunt ca o îmbrățișare. Lorena, i-am cerut să-mi
să mă ajute el să le înțeleg și să văd că o face. Mulțumesc de data asta cu plăcere. Lorena, dar e foarte important ca tu să fii atentă la tine. Așa poți decodifica ceea ce îți transmite. Asta e energie. Energie. Această energie pe care toată lumea se bate. E greu să o obții, e multă muncă, dar e mai ușor să o furi. Și așa majoritatea preferă să o fure. Și întrebarea, de ce nu iertați? Ce vă oprește să iertați? Chiar sunt curios să-mi spuneți ce vă oprește să iertați cu adevărat. Roxana, am auzit și de furt? Da, se practică. Din ce în ce mai mult? Roxana, să fim totuși smeriți. Roxana, spune-mi, te rog, ce înseamnă pentru tine acest cuvânt smerenie? Cecilia, durerea. Bun. Cecilia, tot durerea te ține pe loc, să știi. Eu îi mai spun la iertare, eliberare. Pe un aspect sau pe o linie este eliberare. Nu mai cărați după voi greutatea altora, că de fapt despre asta e vorba. Cărați după voi ceea ce nu este al vostru. Nu v-a pus nimeni, dar pentru că n-ați știut, ați luat-o supra voastră. Cecilia, simt durerea, cum fac să eliberez? Pardon? Ajungem și la partea aceea. Cecilia, când eliberezi, când te eliberezi, căci e vorba despre voi. Ceilalți nu există. Acolo adânc, când coborâți în rugăciune sau în meditație și atingeți pacea interioară, ăsta e primul pas, nu mai există nimic. Nici măcar voi. Tu, euul acesta de carne, nu mai există. Atunci de ce să cărați ceea ce nu este al vostru? Să deveniți mai grei? Să vă mișcați mai cu dificultate în lume? Mădălina, în ultima vreme am avut niște vise cu călătoresc la și mă întâlnesc cu fel de persoane. Mădălina, concentrează-te să schimbi viața, să-ți întărești credința. Apoi, după o perioadă lungă de practică, poți să ieși din trup, să mergi, să te plimbi și așa mai departe. Sau cum folosesc foarte mult acest termen de astral, deși pe mine nu m-a lămurit nimeni până acum ce înseamnă acest astral. Roxana, smeriți, respectoși, cu semne și umili în credință. Foarte bine, Roxana. Amalia, când ești să te liberezi de durere, furie, frustrare și toate cele negative. Da, eu îi mai spun eliberarea de la pușcărie. Foarte mulți oameni se țin acolo prizonieri în propriile idealuri nesănătoase și apoi spun Dumnezeu n-a fost bun cu mine, am ajuns într-un blocaj, zâmbetul pierde total, pentru că ei nu se mai pot bucura de viață, dar nici nu vor să ierte. Însă încă aștept să-mi spuneți de ce nu iertați. Eu de fapt aștept un cuvânt de la voi. Eu aștept un cuvânt. Să văd, sunt curios cine are curaj să-l scrie. Mădălina, și într-un vis cu mama și ziceam că ce trăim acum am mai trăit și în alte vieți, doar că trebuie să dăm alt sens. Adică să începeți să trăiți viața cum vreți voi. După niște reguli sănătoase, nu ceea ce vi s-a băgat în cap sau ceea ce ați luat voi ca legi sfinte, doar pentru că ați văzut cum operează ceilalți. Voi le-ați luat
în momente din viață când nu erați în regulă sau erați copii și ați trăit un șoc. Iar ați ajuns la maturitate să vă conduceți viața după ceea ce ați băgat în voi când erați mici. Evident că nu funcționează. Este supus eșecului. Încă aștept să-mi spuneți de ce nu iertați. Cecilia, aștept să scriem iertare de sine. Da, ajungem și la partea aia cu iertarea de sine. Mi-a scris Gheorghe ieri, mi se pare un comentariu. Ajungem și la partea aceea cu ce scria Gheorghe, cuiele, semnele care rămân de la cuiele pe care le scoate în acea poveste. Cuiele care se bat în ușă, se scot cuiele, dar rămân urmele. Acele urme de acele găuri, acele urme de cuie care atrag după sine o capcană. Această vinovăție, vină personală. Valentina Neabolean, bună seara. Cred că cel mai mult nu iertăm din mândrie. Foarte bine. Mioara, mândrie. Mariana, orgoliu. Foarte bine, mă bucur. Ăsta e cuvântul pe care așteptam. Mândrie, orgoliu. Pe astea așteptam. Vă mulțumesc, apreciez. Pe astea așteptam. Filipoana. Foai, dar cum să iertăm? Și apoi să ne fie bine și frică de a nu mai avea de ce să ne plângem? Da, Filipoana, da. Foarte bine. Foarte bine. Vera Duche, vreau să iert. Cred că ăsta e primul pas. Da. Ăsta e primul pas. Iertarea. Iertarea. De ce avem vindecarea apoi? Iertarea. Mulți fug de această iertare parcă ar fi parcă ar avea sida sau parcă ar avea ceva râie. Așa se fuge de această iertare. Mădălina, păi cred că astral ar fi sufletul călătorește când dormim. Da, aici vorbim. Da, pe de o parte spui bine ce spui, dar spiritul călătorește, nu sufletul. Adrian, când nu reușești să ierți cu adevărat, ce faci? Cauți o soluție care să reușească să ierți. Care să te ajute să ierți cu adevărat. Deci dacă nu reușești să ierți cu adevărat, Adrian, înseamnă că soluția nu e bună. Sau nu o faci corect. Sau ceva lipsește din ceea ce faci tu. Dar se poate să ierți cu adevărat. Da. Mă bucur că ați avut curajul să spuneți. Da, din mândrie. Din mândrie. Adică, cum să cobor eu mai jos? Că de ce? Păi să vină să-și ceară scuze, că el a greșit. Ea a făcut. Nu. Nu. Elena Rodica. Și dacă nu poți ierta, până acum, în experiența mea, nu am întâlnit așa ceva ca cineva să nu poată ierta. Însă am întâlnit foarte des, nu vreau să iert. În ambele cazuri, dacă oamenii au destulă răbdare, se poate ajunge la această iertare adevărată. Doar că se poate și este ca o temă pentru acasă. Este ceva de făcut în fiecare zi. Și dacă e nevoie, de 100 de ori. Vă aduceți acea persoană pe ecranul minții și faceți ce aveți de făcut. Nu merge, fac acum un pic, mai fac peste o lună, mai fac peste 3 luni. Nu. Așa nu merge. Cecilia, mândria e vibrație joasă. Bun. Mândria este vibrație joasă pentru că cine este mândru sau mândră se pune peste ceilalți. Iar când te pui peste ceilalți, rănești. Când te pui să-i controlezi pe ceilalți fără să-și ceară nimeni asta, rănești.
și unde apare durere, mai apar și alte aspecte negative și de aceea este o vibrație mai joasă, mai nesănătoasă. Mădălina, eu mereu am iertat pe toți și nu urăsc pe nimeni. Dacă ai ajuns la această măsură, să nu urăști pe nimeni, foarte bine. Foarte bine, Mădălina. Spune-ne, te rog, Mădălina, câți ani ai? Valentina Neabolean. Dacă nu te faci mic, nu poți. Păi și tu știi cum e traseul acesta cu iertarea adevărată. E nevoie să coborâm foarte mult și să dăm față în față cu mulți, așa zici, demoni care sunt în noi. Pe măsură ce coborâm, descoperim foarte multe neiertate. Cu ceva antrenament ni se mai descoperă foarte multe uitate de noi. Și memoria este intactă. Noi uităm anumite întâmplări, anumite persoane. Dar, repet, cu antrenament se ajunge și acolo. La această întâlnire față în față cu anumite întâmplări. Dureroase. Ca atunci când are loc așa zisă trezire, când omul stă față în față cu minciuna. Și dacă a trăit mulți ani așa, întâlnindu-se cu minciuna față în față, pentru că simte o anumită energie, de o anumită intensitate în zona stomacului, totuși nu-i vine a crede că tot ceea ce a trăit este o minciună și nu vrea să-și spulbere iluzia și rămâne tot cu minciuna. Dă mână cu ea și merg pe cale. Iar foarte puțini aleg să urle de disperare și de aproape să ajungă la nebunie și să spună: nu-mi vine să cred. Totul a fost o minciună. Și apoi cade în abis. Se călătorește puțin pe acolo în căutare de răspunsuri și apoi se iese victorios sau victorioasă. Dar tot de voi depinde. Nu poate să vină nimeni să vă facă vouă treaba. De aceea iertați. Ca să vă vedeți de viața voastră. Dacă alții nu vor să vă ierte, strict treaba lor. Voi iertați și mergeți înainte. Mădălina, doar că aceleași persoane nu cred în mine, important e să cred eu în mine. Perfect. Roxana, mereu e despre noi. Da, este despre noi. Vă cer, Cecilia. Mădălina, 28. Tu spui că nu urăști pe nimeni, foarte bine. Eu am trăit iertarea adevărată la 29 de ani. Deci abia la 29 de ani am învățat cum se iartă adevărat, ca la carte, frumos. Mariana, nimeni nu este mai presus de nimeni, doar Dumnezeu. Așa ar fi normal. Cum a zis și Hristos, cine face voia Tatălui meu din cer îmi este mamă, soră, frate și așa mai departe. La asta se referea. Nivel. Roxana, eu nu mă iert pentru alegerile mele. Foarte rău. Printre subiectele noastre de astăzi este și această vină personală, care se adună. Și eu o denumesc sau o descriu ca pe un acid, care ușor vă mănâncă pe interior. Și vă scade foarte cu această vină. Pe cât crește vina personală, pe atât scade încrederea în sine. Maxim, bună seara, Traian, Doamne ajută. Bună seara, Maxim. Roxana, e din lipsa iubirii?
Poate ți s-a spus și ție de câteva sute de ori că nu ești bună de nimic. Și atunci, dacă ți s-a spus de câteva sute de ori nu ești bună de nimic, acumulezi totul. Și dacă acumulezi, adică ții în tine. Și atunci nu ești bună de nimic, nu meriți, alții nu te iartă, nici tu nu te ierți. Florin Invent. Hai să-i determinăm să anuleze și aceste alegeri. Machiavelli în cabina de vot. Stai așa să mă ocup puțin de tine. Că tu clar nu știi cu ce ne ocupăm noi pe aici. Bun. Sănătate, drum bun. Salutare încă tot tuturor. Valentina Bălan, așa este. Doamne, câte uitasem. Da, și eu mai mi-aduc aminte de foarte multe. Mi-am adus aminte. Trebuie să vă spun una foarte bună. Mi-am adus aminte în rugăciune zile trecute. Mădălina, știți, a zis să o întreb pe mama de ce nu m-a susținut și nu mi-a dat un răspuns clar. Marieta Doina. E un drum lung, iertarea, și când îți dai seama că apeți liniște și pace interioară. Da, e un drum foarte lung și doare, dar se poate. Se poate. Asta e esențial și vreau ca voi să înțelegeți clar, se poate. Și voi meritați să fiți iertați și la rândul vostru iertați și voi mai departe. Lăsați, dați-le drumul, lăsați în pace. Adică eu nu am nimic de iertat, totul a fost exact cum a trebuit să fie. Foarte bine. Mădălina, în februarie fac 29, mulți înainte. Mihai Lăcătuș, respect maxim, mulțumesc. Roxana, mulțumesc pentru sinceritatea ta. Da, v-am mai spus că nu umblu cu urechea pe la ureche, nu umblu cu mierea pe la urechile oamenilor, n-am de ce. În primul rând, pentru aceste live-uri nu mai plătește nimeni. Și așa, dacă nu sunt plătit, de ce să vă spun adevărul? Și dacă aș fi plătit, tot adevărul vi-l spune. Mădălina, legat de răspunsul mamei tale, gândește că i-a fost frică să-ți spună adevărul. Sunt foarte multe pe care părinții le ascund de copii. Și dacă adevărul ar fi prea mult pentru tine, cum ai privi-o pe mama ta? Și aici venim cu întrebarea, ai putea să o ierți? Dacă adevărul este foarte, Simona, dacă adevărul nu este pe placul tău, de exemplu, te nemulțumește total, ai putea să o ierți? Sau cât timp ți-ar lua să o ierți? Marieta Doina Hrum, când uităm, trecem pentru puțin în altă dimensiune? Când uităm sau când iertăm, Marieta? Mădălina, eu știu de ce nu m-a susținut, nu a crezut în mine. Păi, și întreabă așa, de ce n-a crezut în tine? Ce a oprit-o să te susțină? Când uităm, trecem pentru puțin în altă dimensiune. Nu, se creează o altă linie temporală. Nu intrăm în altă dimensiune. Totul este registrat, totul. În memoria noastră și memoria universală. Iar dacă stați, v-am mai spus, dacă stați în rugăciune sau meditație și o faceți ca la carte, deci coborâți acolo, cum spun eu, în adânc, acolo intens, o să vă apară o să vă iasă la suprafață tot felul de amintiri, persoane, locuri, ca o direcție, încotro să mergeți, ca o direcție sau un indiciu, ce aveți de făcut, să vă aduceți aminte.
când aveam, nu mai știu, 8, 9 ani, 10 ani, nu mai știu. Acolo la mine, în fața blocului unde am copilărit, la Vulcan. Am ieșit din bloc, am ieșit din casa scării să merg spre colțul blocului și în fața mea venea o vecină, tanti Lenuța, și fără să-mi spună nimic, m-a prins și mi-a dat o palmă peste față. Copil fiind, mi-a dat seama despre ce e vorba. Și m-a zis ceva genul că mai vorbești urât sau ceva de genul ăsta. După aia mi-am dat seama despre ce, după ce m-a lăsat în pace. Mi-a dat palma, m-a certat puțin și a plecat. După aia mi-am dat seama despre ce, la ce s-a referit. Au făcut copiii de la bloc... Copiii de la bloc au făcut un mișto. Au făcut un mișto de ea. De fapt, s-a spus un adevăr. Nu vreau să-l spun aici, că astea le registrez și rămân pe YouTube. Dar nu vreau să spun despre ce sau despre ce mișto. Deci copiii de la bloc au făcut mișto de una din fetele care se seamă cu mine. Ei, ea s-a dus și s-a plâns mamei. Și mama, dacă a ieșit afară și n-a găsit pe nimeni, m-a găsit doar pe mine. Evident, eu n-am avut nicio treabă cu acele vorbe, nici măcar nu eram acolo când ăia făceau mișto de ea. Când copiii de la bloc făceau mișto de ea, nici măcar nu eram acolo. Eu eram undeva într-o parte, dar am auzit ce ziceau, că copiii se aude. Atunci, în momentul ăla, mi-am dat seama că mi-am luat-o nevinovat și n-a avut cine să-mi sară în apărare. M-am simțit neprotejat. Nu i-am spus la maică-mea, a aflat maică-mea după vreo 2-3 săptămâni de la vecini. Că de ce nu i-am spus? Și am zis la maică-mea, parcă așa, dar ce să spun, că eu sunt bărbat, că nu m-a deranjat. Că eu așa am luat-o, mi-a dat palma și mi-am dus acolo de treaba mea, m-am dus și mi-am jucat pe acolo, n-am ținut-o mult. Deși, ca să fiu foarte convins că într-adevăr este conform amintirii mele, că cum i-am spus mamei mele, că eu n-am avut nicio treabă, nu m-a deranjat, tot a fost ok, doar că ea m-a lovit, am mers înapoi acolo în timp, ca să fiu sigur că totul e în regulă. Totul e în regulă. N-am simțit ură, n-am simțit să-i fac ceva, n-am simțit să o lovesc, să o înjur, n-am cerut justiție divină, nu, totul a fost în regulă. Și totuși, i-am spus vecinei mele, la tanti Lenuța, te iert. Te iert. De la mine, totul e în regulă. Te iert și te dezleg. Cu adevărat te iert. I-am zâmbit și cam atât a fost. Așa a fost atunci. Așa a fost atunci. Mădălina, da, aș putea să o iert, cum am făcut-o mereu. Dar nu știu dacă ea știe asta, Mădălina. Simona, a fost ceva în ultimele 4 zile, am dormit de-a rupt patul, de la 7 seara până dimineața. Intrăm într-o nouă etapă, să-i spunem, sau nu știu dacă... Că mai toate aceste valuri de schimbări sunt etape. Sunt etape. Iar noi ne concentrăm pe iertare. Să fiți siguri că ați iertat. Să fiți siguri că nu mai țineți pismă pe nimeni. Să fiți siguri că nu urâți pe nimeni. Și să iertați.
Maxim, să puneți mâna la ochi că fac duș. Adi Adrian, ce faci când de 2 luni ești în depresie? Te rogi la Iisus, dar dorința de moarte nu dispare. Adi Adrian, când ești în depresie, adică tu ești în acum, dar de fapt petreci mult timp în trecut, adică mintea produce foarte, foarte multe idei, scenarii despre trecut, despre ceea ce a fost și ceea ce s-ar fi putut schimba. Da, te rogi la Iisus, dar mai faci un lucru esențial, înveți să te pui în ordine și înveți să-ți controlezi mintea. Mintea, această unealtă extraordinară, despre care nimeni nu ne-a spus nimic. De acolo vine dorința de moarte. De acolo. Pentru că este prea mult și crezi că nu poți duce. Vrei să scapi de acel chin interior. Dar nu ai de ce să o termini cu viața, nici măcar nu știi cât ți-a pregătit Dumnezeu. Toată creația aceasta este făcută pentru noi, să ne bucurăm de ea. Madalina, nu pot să o judec, asta e, sunt sigură că și ei pare rău, acum că nu a crezut atunci în mine. Dacă tu te asiguri că ea înțelege aspectul ăsta, ușor, ușor o să-și dea și ea drumul la gură. Să faceți un fel de pace, voi două, mamă, fiică, să faceți pace. Marita, mi s-a întâmplat să uit un obiect și l-am găsit exact în același loc. Am înțeles. Simona, erai din gașcă, știe ea? Da. La nervi oamenii nu mai țin, cam uită multe. Dar dacă eu eram acolo singurul, m-a luat pe mine în primire. Deși, repet, eu n-am avut nicio treabă, n-am vorbit așa ceva, n-am vorbit ce se vorbea acolo, pentru că nici măcar nu eram acolo. Dar i-am auzit pe copii. Printre altele, era adevărul. Era adevărul. Și haideți să vă mai spun altceva. Ceea ce copiii de la bloc povesteau și făceau mișto îi aruncau vorbe respective, copiii auziseră acele vorbe și acel adevăr de la părinți. Deci toată lumea știa, dar se făcea că nu știa. Și evident că nu putea să sară la harță cu părinții, a sărit la copii. Dar dacă n-a găsit pe nimeni, am rămas eu de păcălici. Simon Lavinia, probabil că avea nevoie să o ierți, am iertat-o, nu, nicio problemă. Din partea mea, m-am mai zis, te iert și te dezleg. Cu adevărat te iert. Liliana, ce fel de rugăciuni să facem? Tatăl nostru să faceți. Tatăl nostru are și acel cod al iertării acolo. Adică ni se spune cum să facem și ne iartă nouă greșiților noștri, precum și noi. Deci noi suntem iertați, iertăm și noi. Exact ce vă spuneam. Și rugăciuni pentru ce? Liliana, pentru ce mai exact rugăciuni? Lenuța, eu am iertat întotdeauna, dar nu am spus persoanelor. N-are nimic. Repet, nu trebuie să fie față-față. Energia știe foarte bine ce are de făcut. Noi cam uităm că venim din iubire. Și aici ne ocupăm tot cu iubirea. Și ne întoarcem în iubire. Bună seara tuturor! Mariana, de unde știm că am iertat cu adevărat?
atunci când vezi în îndepărtare acea persoană și se apropie de tine, nu mai simți nimic pe interior. Treci pe lângă ea sau pe lângă el ca pe lângă un străin. Chiar dacă la început îți venea să-i dai în cap sau să-i faci multe altele, sau să-i faci în așa fel încât dacă venea Dumnezeu și se uita să-și spună Dumnezeu, la asta nu m-am gândit, adică răzbunare din aia cruntă, ușor, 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 pe ecranul minții, pe ecranul minții, pe ecranul minții în fiecare zi, în fiecare zi, în fiecare zi, cu iertare, te poți elibera. Și îi puteți elibera, să-i lăsați în pace. Ei nu mai stau agățați de voi, voi nu mai stați agățați de ei. Marieta Doina, eu simt că sunt în armonie cu mine și cu lumea exterioară. Liliana, spun Tatăl nostru de 9 ori pe zi și aș vrea să mai fac și alte rugăciuni pentru a avea claritate. Liliana, de ce spui Tatăl nostru de 9 ori pe zi? Care e logica? Că mai este un aspect pe care să-l pui în regulă. Ce ține de rugăciune. Anca GGA, pentru că a întrebat de rugăciune, întreb și eu cum aș putea să mă rog pentru blestemul de neam. Blestemul de neam înseamnă că acolo este o greșeală undeva și acea greșeală a permis ca acel blestem să se prindă, cum spunem noi. Această greșeală poate o știi, poate nu o știi, că de aceea avem logica de vină, poate e din alte vieți, sunt alte planuri și tu nu știi. Cum dezlegi sau cum vindeci această legătură bolnăvicioasă numită blestem, deși de cele mai multe ori este ca o binecuvântare, prin adunarea de lumină, prin mărirea capacității tale de a aduna și mai multă iubire de Dumnezeu, prin schimbarea vieții. Așa se vindecă un blestem. Schimbarea atitudinii, schimbarea caracterului. Acel blestem intră pentru că are unde. Are unde, da? Dar dacă tu schimbi, unde mai intră? N-are unde să mai intre. Și n-are importanță cine și ce a făcut. Iertați, iertați. Liliana, așa simt, nu am logică. Liliana, atunci când faci o rugăciune conștientă sau orice lucru îl faci conștientă, rezultatul crește de 16 ori. Eu știu care este logica cu 9, de ce de 9 ori, dar n-are nicio legătură. Eu știu de ce foarte mulți spun de 9 ori, dar uită să vă spună despre minte. Poți să te rogi cu 100 de Tatăl nostru. Nu se întâmplă nimic. Tatăl nostru are mai multe coduri acolo încorporate. Această rugăciune extraordinară. Foarte puternică, foarte puternică. Deci dacă voi ajungeți în așa fel încât să vă rugați doar cu eu cu Tatăl nostru am avut niște rezultate extraordinare. Dacă voi aveți răbdare să vă rugați doar cu Tatăl nostru, veți ajunge la niște trăiri interioare extraordinare. Dar să știți cum. Nu de 10 ori, nu de 100 de ori, nu. Eu de multe ori când am avut aceste
trăiri interioare extraordinare și când mă rugam cu Tatăl nostru, nu ajungeam să spun de 5 ori Tatăl nostru, că deja nu mai auzeam că spuneam în gând Tatăl nostru, pentru că deja intram într-o altă stare și era cu totul și cu totul altceva. Dar cine înțelege cu adevărat această rugăciune și își dă seama de codurile care sunt acolo, obține rezultate și mai multe într-un timp scurt. Marieta Doine, eu îl spun o dată dimineața și o dată seara înainte de culcare, foarte bine. Faceți cum credeți, cum considerați și cum obțineți rezultate. V-am mai spus și cu biserica. Dacă vi se tot promite de 10 ani că îl vedeți pe Hristos, că îl simțiți pe Hristos, că focul lui o să fie peste voi și nu se întâmplă după 10 ani, ce mai mergeți la biserică? La fel și cu rugăciunile. Băgați 400 de psalmi, 300 de Doamne Iisuse și încă vreo 400 de nu mai știu ce fel de rugăciuni și așa mai departe și voi nu aveți rezultate. Mariana, 9 este cifra creației, adevărat? Nu știu, Mariana, din punctul meu de vedere 8 este cifra creației, 7 este tot cifra creației, 1 e tot cifra lui Dumnezeu, toate sunt lui Dumnezeu din punctul meu de vedere. Liliana, cred că am văzut pe o carte rugăciuni să-l spunem de 9 ori. Eu știu de ce de 9 ori. La Gata Visul explic de ce de 9 ori, care-i treaba cu 9 ori, dar la Gata Visul noi mergem mai departe, pe niște rugăciuni mult mai puternice și pe ceva mai interesant, pentru a putea trăi cu adevărat iubirea de Dumnezeu. Nu spunem Tatăl nostru numai așa de 9 ori. Repet, dacă o faceți conștient, obțineți rezultate mult mai mari. Suntem mai 65 acum, presupun că toți ați iertat, aveți viața în regulă și toate bune și frumoase. Haideți să vă mai dau și un cod din Biblie legat de iertare. Faptul că nu iertați o să vă țină săraci. Nu știu dacă v-a mai spus cineva treaba asta. Ionuț, în prezent la Gata. Mulțumesc, te notez. Acolo sunteți notați deja, cum să nu, Ionuț? Maria, eu spun rugăciunea învățată de la tine și după Tatăl nostru foarte bine. Foarte bine. Și eu cu Tatăl nostru și multă recunoștință pentru fiecare moment. Moment, adică acum. Acum. Repet, toate rugăciunile sunt bune dacă obțineți rezultate. Dacă nu obțineți rezultate, de ce vă mai rugați după acele rugăciuni? Și rugăciune are mai multe înțelesuri, are mai multe definiții. Acum urmează partea următoare, partea a doua cu iertarea. Anca GG, la Gata se poate și fizic sau se poate și online? La Gata Visul doar față în față, doar fizic. Și cât costă? Am zis, într-un cazare și taxă și vă plătiți mâncarea, dar oricum eu mă ocup de tot. De aceea îi spunea Gata Visul, vacanță pentru suflet. Voi doar veniți, de restul mă ocup eu. Cazare, mâncare, tot. Simona Lavinia, ideea nu se umple portofelul cum vreau eu, acum scriu iertări, atunci dă-i cu iertări. Daniela Nehei, când are loc următoarea dată? 12-14 decembrie. Bună seara, Rodica.
Bun, și Liliana, că tu mi-ai scris de 9 ori Tatăl nostru, spune-mi, te rog, de ce te rogi? Simona Pop, iertăm și tot altceva descoperim mai la adânc. Păi și tu, Simona, ești campioană la iertări. Pe măsură ce vă aduceți aminte că ați greșit unor oameni și este nevoie să vă cereți iertare, o să săriți din întâmplare în întâmplare și o să vă reamintiți că și alții v-au greșit vouă. Dar voi treceți peste, nu vă interesează. Nu așteptați să vină să vi se spună îmi pare rău. Treceți peste. Treceți peste. Toți acei care v-au greșit, poate i-ați înjurat, poate i-ați blestemat, poate le-ați vorbit urât, poate i-ați bărfit. De aceea îți spui ție, mă iert, mă iert. Ați vrut dreptate, ați vrut justiție, nu s-a întâmplat și ați vrut să o faceți voi cu mâna voastră sau cu gura voastră. De aceea mai spuneți, mă iert. Cu adevărat mă iert, îmi pare rău. Și noi am greșit oamenilor și oamenii au greșit nouă. Marieta Doina, am învățat de la tine, Doamne, te iubesc mai mult decât orice am rezonat și o spun în fiecare zi. Da, Marieta Doina acum, Doamne, te iubesc mai mult ca orice, facă-se voia ta. Simona, eu scriu iertări de la ei către mine și de la mine către ei. Foarte bine. Iertați, v-am tot spus și v-am tot spus. Iertați, oameni buni, iertați. Vedeți-vă de viață, mergeți mai departe, iertați. Pentru foarte mulți, aceste întâmplări s-au transformat într-o tragedie de nedescris și pur și simplu nu vor să iasă de acolo. Îi așteaptă să vină cineva să le facă dreptate. Dar nu se întâmplă asta. Și cu cât rămâneți acolo în energia aceea densă și grea, cu atât mai mult o să vă chinuiți. Și o să treacă viața pe lângă voi. Nu are nimeni nimic cu voi. Voi aveți cu voi, nu aveți cu destul curaj să vă puneți viața în ordine și să mergeți mai departe. Să iertați, să vă iertați și să vă iubiți. Mergeți mai departe. Mariana, bună seara. Când te-ai îmbolnăvit din cauza cuiva, cum poți ierta? Bun. Dacă ajungem și la partea asta. Marieta, și eu am rezultate. Fac iertările în fiecare zi. Foarte bine, felicitări, Marieta. Simona Pop, cea mai grea iertare pentru mine, să mă iert pe mine. Exact, foarte bine, Simona, foarte bine, ai ridicat-o la fileu, foarte bine. Foarte mulți oameni ei au impresia că nu merită să fie iertați, că ei nu se pot ierta, că pe ei nu-i poate ierta nimeni. Foarte mulți oameni, foarte mulți. Însă, conform a ceea ce mi-a spus mie Dumnezeu și mi-a arătat, la mormântarea fratelui cel mai prieten al meu, lui Șef Oprițoiu, este altceva, nu e ceea ce cred oamenii. Eu am văzut altceva mi s-a spus. Nicolina, bună seara. Mariana, într-o stare de neputință, de boală. Păi, Mariana, în primul rând,
Nu te-ai îmbolnăvit din cauza cuiva, te-ai îmbolnăvit din cauza ta pentru că ai reacționat greșit. Atât, ai reacționat greșit. Ai avut o gândire nepotrivită. Luba Rodica, din bulgăre mic se face mare, da. Da, Rodica, da, e nevoie de răbdare. E nevoie de răbdare. Simona Lavinia, da, rămâi blocat câteodată. Sper că am depășit momentele alea. Mai ales că ne reamintești mereu. Da, să fiți siguri că ați iertat. Să fiți siguri. Deci nu lăsați nimic la voia întâmplării. Dacă vi se pare ceva că ar mai fi o urmă de ceva pe acolo, pe undeva, mergeți, aranjați-o, iubiți, pansați, vindecați, rezolvați, scoateți-o la pace, dar nu o lăsați nerezolvată. Maxim, eu nu am problemă la iertare, dar am o problemă cu gelozia pe parteneră. Gelozia pe parteneră. Maxim, maxim, maxim. Bună seara. Mariana, posibil. Pe Mariana, posibil. Nu spui nici dacă e conform descrierii pe care eu am spus-o, dar nu spui nici nu, că nu e ca mine. Deci tu ești între. Spune-mi, te rog, cum e? E cum am spus eu sau nu e cum am spus eu? Și atunci, dacă nu e cum am spus eu, te rog să-mi spui cum e. Deci tu spui că te-ai îmbolnăvit din cauza cuiva. Eu i-am explicat ce s-a întâmplat, tu ai spus că nu. Sau ai spus că posibil. Lămurește-mi, e da sau nu? Nu merge între. Oameni buni, nu vă mai mințiți. Nu merge între. S-a dus vremea aia de mult. S-a dus. Mariana, s-a adunat și fiind un om mai slab, ai căzut. N-are nimic, că te ridici. Bun, Alina. Deci, Liliana tot nu m-a lămurit la întrebarea de ce se roagă. Tot mi-a răspuns de ce, la această întrebare. De ce se roagă? Orice soluție aveți și vă țineți de ea, obțineți rezultate și sunteți mulțumiți, continuați. Repet, aveți soluții, nu funcționează și tot continuați, atunci cine devine? Schimbați, căutați până găsiți. Sunt oameni care au trecut prin exact ceea ce treceți voi. Aceștia cumva, puțini dintre ei, au reușit să ierte, au reușit să se vindece, au reușit să plece de acolo. De ce nu ați reușit și voi? De ce? V-a spus cineva că nu puteți sau nu meritați sau de ce? Cristina, eu pot ierta, dar nu pot uita răul făcut din partea altor persoane. Cristina, vezi că e țeapă. În iubire nu există așa ceva. Iert, dar nu uit. Aia nu este iertare. Aia nu e iertare, e amăgeală. Nu ai cum să uiți niciodată. Așa ceva este imposibil. Doar pentru că tu ai iertat cu adevărat, acea amintire nu-ți mai provoacă niciun fel de instabilitate de orice fel. Orice vezi în lumea exterioară, orice auzi, nu mai face click în memoria ta cu ceea ce ai trăit tu. Și să-ți provoace daune. Cum ieri, dar nu uit. Păi oricum nu poți uita, că rămâne noi în memoria noastră. Dar poți ierta cu adevărat. Și să te eliberezi. Deci, repet, această chestie cu
Iert, dar nu uit, nu ține, nu vă mai păcăliți, oameni buni, nu vă mai păcăliți. Cristina, ce trebuie să fac să uit? Păi nu, n-ai ce să uiți, pentru că nu poți să uiți. Poți să ierți cu adevărat. Adică acea amintire și acea persoană, atâta o învălui cu iubire până se transformă trecutul tău. Și tu în prezent vei fi altcineva. Și automat viitorul se schimbă. Deci pe un anumit plan este adevărat ceea ce se spune că trecutul se poate schimba. Da, se poate schimba, este adevărat. Asta face iertarea. Schimbă trecutul. Am înțeles. Să-ți fie cu folos. Să-ți fie cu folos. Deci, bun, spuneți-mi, vă rog, de ce vă rugați? Că am înțeles cu iertarea. Cu iertarea e subiect tabu. Dar spuneți-mi, vă rog, de ce vă rugați? Care e ideea? De ce vă rugați? Ce vă împinge spre rugăciune? Păi e întrebare pentru toată lumea. Cristina, rețin o durere în suflet și nu ce să fac, trebuie să o eliberez. Acea durere în suflet despre care spui tu este vorba despre altceva. O apăsare pe inimă, mai exact, sufletul nu doare. Avem noi în cultura noastră această vorbă, mă doare sufletul. De fapt, sunt prea multe adunate care apasă inima. Maria Tăduina, eu am avut 5 leziuni pe creier cu cauză nedeterminată, acum au dispărut, s-a regenerat. Felicitări. Felicitări. Pascal Elina, da, am putea înțelege că erau necesare rănile pentru schimbare. Tu ai înțeles, da. Tu ai înțeles că vrei să te schimbi. Aceste răni, experiențe nasoale, șocuri și așa mai departe, s-au întâmplat spre binele nostru suprem, spre a ne trezi puțin, ca atunci când cineva vine și te scutură puțin. Măi, omule, ce-i cu tine? Dar unii oameni rămân acolo în adormire și ei nu știu nimic, ei tot așa rămân adormiți. Vedeți că tot fiecare alege. Nu-i putem forța. Vera Dunca, iubirea de Dumnezeu. Flori, ca Dumnezeu să facă dreptate. Flori, ce ceri tu acolo e destul de greu ce crezi tu acolo și gândește la următor aspect că dacă Dumnezeu face dreptatea pe care tu o vrei, s-ar putea să ți se întâmple și ție niște chestii nasoale. Îmi aduc aminte când a venit o doamnă la mine la cabinet și după ce am stat de povești, evident, n-a vrut să ierte sub nicio formă. Mi-a spus, păi eu am venit la dumneavoastră că vreau să-mi faceți justiție divină. M-am înspăimântat când mi-a spus, mi s-a ridicat părul pe mine. Și am spus, Doamne, eu cu așa ceva nu mă ocup și ceea ce cereți nu cred că este în regulă. Vă rog să vă mai gândiți. Cristian, credința în Iisus Hristos. Roxana, mulțumesc pentru învățăturile tale, să vă fie cu folos, puneți-le în practică, oameni buni.
Lorena, mă rog să-i mulțumesc prima dată și ăsta e primul motiv pentru care o fac foarte bine. Vera Dunca, dorul de Dumnezeu. Da? Aici, parcă te mai apropii, Vera Dunca, parcă te mai apropii aici, da. Dorul acesta, focul acesta de a-l simți din nou, de a fi cu el împreună. Exact. Nicolina. Pentru liniștea, pacea mea interioară, iubirea de Dumnezeu pentru a mă iubi pe mine și pe cei de lângă mine. Foarte bine. Mala, ușurare sufletească, curățarea energiei vibraționale. Mala, ușurarea sufletească se face prin vindecarea traumelor și creșterea energiei vibraționale, creșterea vibrației se face prin acumularea acestei energii, iubirea de Dumnezeu, prin schimbarea vieții, căci tu ai alte răspunsuri în viață către ceea ce îți oferă viața și automat vibrezi altfel. Nu mai încerca să o faceți, nu mai încerca să vă ridicați vibrația voit. Doar sunteți. În momentul când sunteți totul. Doar sunteți. Pe cât vă strofocați să fiți ceva sau cineva, pe atât de nasol o să fie rezultatul. Pe cât de mult sunteți la pace cu voi și sunteți în regulă, pe atât de bine vă este. Cecilia, eu zic cât pot de des Tatăl nostru ca să mă conectez cu Dumnezeu. Am transformat cerere de rugăciune. Cerere de rugăciune în a mulțumi. Foarte bine. Cristina, corect este. Bun. Rodica, îl aduc pe Dumnezeu în prezentul meu continuu. Bun. Ea, ne rugăm pe timp de liniște și pace pentru a rezista atunci când vine furtuna și războiul. Valentina Neambulean, pentru a putea schimba caracterul. Multă muncă. Foarte bine, Valentina. Durează, dar ai văzut că se poate. Maxim, așa ziceam și eu în trecut, Dumnezeu va face dreptate și ai dreptate, nu este ok că suntem oameni și greșim. Da. Pentru că oamenii sunt foarte afectați de ceea ce se întâmplă în exterior, ajung să creadă că este despre ei și atât de mult sunt băgați în lumea aceasta, în realitatea aceasta, încât ei vor cu orice preț să se regleze totul conform minții lor. De aceea foarte mulți oameni spun că vor dreptate, vor justiție divină, dar oameni nu știu, oameni buni. Când spuneți de așa, când cereți așa ceva, credeți-mă că nu știți ce cereți. Aveți răbdare, schimbați-vă viața și toate se vor așeza, toate. Nu o să vă vină să credeți, toate se vor așeza. Dar de pe punctul de unde sunteți voi acum, voi cereți justiție divină. Dar de ce? Ridicați-vă vibrația, schimbați-vă viața, ajungeți la statutul de Dumnezeu pe pământ și o să observați că v-a trecut dorința asta de răzbunare conform a propriei voințe interioare. Că de fapt despre asta e vorba. Voi de fapt vreți răzbunare. Vera Dunca, da, m-a corectat foarte bine, Vera, foarte bine. Vera Dunca, până la iubire mai am de lucru. N-are nimic, că nici mie nu ieși din prima. Și eu am muncit și de la an la an s-au schimbat lucrurile. Dar am avut răbdare. Repet, nici mie nu mi-a ieșit din prima. Pascal, ne rugăm pentru a simți iubirea lui Dumnezeu. Flora, spune și mie cum să iert o bandă de jandarmi care mi-au bătut băiatul pe motiv că dormea. La fel cum eu i-am iertat pe foarte mulți care mi-au făcut foarte mult rău. La fel așa.
dar eu simt deja furia în cuvintele tale. Nu știu dacă te ajută prea mult ceea ce eu spun. Și încă ceva, am fost și eu la manifestații. Și una dintre ele n-a ieșit prea bine. Atât pot acești jandarmi și gândiți-vă că ei au ordine de îndeplinit. Am studiat foarte multe scene cu jandarmi și de fiecare dată am ajuns la aceeași concluzie. De fiecare dată aceeași concluzie. Și le-am măsurat, le-am dat cu încetinitorul, m-am uitat la oameni, m-am uitat la totul. De fiecare dată am ajuns la aceeași concluzie. Florea Moisuc și când am nevoie să-l simt aproape, minunat. Bună seara cu toată tuturor. Rojoc Elena, psihologie. Ce frumos ai spus, mulțumesc. Cătălina, Daniela, eu am început de ceva timp comunicarea directă cu Dumnezeu și mă simt mult mai bine. Asta e și esența. Ca noi să fim în permanență în legătură cu El, 100%. Lenuța Alița, eu mulțumesc Dumnezeu că trăiesc după 2 operații de cancer. Să-ți ajute bunul Dumnezeu. Lenuța. Marita Doina, am lucrat cu mine 10 ani. Șocului îi mulțumesc și acum era cu un scop nobil, am devenit alt om. Ai înțeles, vezi? Tot acea durere, ai înțeles-o de fapt. Foarte bine, felicitări, Marieta, felicitări. Rojoc Elena și îi mulțumesc mereu, îi sunt recunoscătoare. Foarte bine, oameni buni, foarte bine. Trimiteți în lume această recunoștință. Arătați că îl iubiți pe Dumnezeu și că noi suntem de Lui. Trimiteți în lume toată bunătatea asta. Daniel Anahei, câteodată uităm scopul nostru în viață, fără Dumnezeu nimic nu e posibil, totul e cu voia Lui. Totul este cu voia Lui. Accept totul ca fiind de la tine. Simona Lavina, da, dar îți dai seama cât e de greu pentru o fecioară care e cu dreptatea să ierte, e împotriva firii. Da? Dar totuși dă seama că cât de greu este, cât de ușor este unei femeie tare, femeie Dumnezeu să ierte. Deci lasă aspectul acesta conform orânduirii planetelor și multor alte stele. Lasă-l deoparte și adu-ți aminte de adevărata ta natură. Să vezi cât de ușor îți este. Matei, păi dacă ne chinuie satanele, fă în așa măsură să nu te mai chinuie satanele. Anca Gegea, mulțumesc despre că te-am întâlnit aici, am învățat multe la tine, fii binecuvântat, cu plăcere, să vă ajute și vă rog, puneți în practică. Tot ceea ce vă spun eu deja le-am testat de multă vreme și funcționează. Că dacă nu funcționau, exact cum am spus atunci mulți ani, eu trebuia să mor, trebuia să nu mai eram pe aici. Flora, înțeleg dacă făcea ceva rău. Așa a fost atunci, Flora. Subiect delicat. Marcela, Doamne, ajută-mă și învață-mă să fac voia Ta în tot ceea ce fac și gândesc. Foarte bine, Marcela, foarte bine. Uite cine intra pe cale. Foarte bine, Marcela. Lenuța. Doamne ajută, mulțumesc. Doamne ajută, că Dumnezeu chiar ajută, Lenuța. Lubarodica. Este un film frumos pe Netflix despre iertare. Bănuiala inimii, foarte bun. Flori Felicia, Tatăl nostru care ești în cerul, sfânt este numele Tău, este corect? Să nu sfințească numele Tău. Flori Felicia, Tatăl nostru care ești în cerul și pretutindeni, sfânt este numele Tău în mine.
sfințească numele Tău în mine. Repetiție acestor cuvinte și voi știți că întotdeauna este cineva mai sus decât voi, care veghează și se ocupă de tot și de toate. Veți aduce aminte întotdeauna că aveți un tată care ajută. Iulia, am făcut un pas important astăzi, a venit de la sine către tine. Să-ți ajute bunul Dumnezeu, Iulia. Evident. Și tu te ajuți pe tine și tu faci ceva cu tine. Nu se poate... Nu se poate, noi stăm așa. Da. Nu, face și noi ceva. Face și noi ceva. Stai, unde ești? Sorinica, avem numai țară, dar mama unde? Avem numai tată, dar mama unde? S-a autocorectorul, cred că. Păi avem și mamă. Și când vă este tare greu să strigați tare, cum zicea Swami Vivekananda, yoginu, când nu mai puteți și sunteți la limită și vă vine să urlați, strigați tare în gând: am o mamă. Lui Banu, adică tutucul la cărmă, da, foarte bine, niciun dubiu. Marieta Doina, nimic nu este greu dacă avem voință și credință în noi, în primul rând, și în Creatorul Divin, Tată. De acord. Flori, deci nu este un tată undeva, ci cel din mine. Mulțumesc, cu plăcere. Da, deci biserica și mulți alții ne trimit după Dumnezeu pe cai sau după Hristos pe cai verzi pe pereți. Dar v-am mai spus-o și v-am tot explicat cu toate celelalte, sunt aici. Nu mai căutați niciunde. Faceți-vă timp, stați cu voi, pe liniște, fără telefon, fără nimic, fără televizor, fără nimic, fără laptop, fără nimic. Să faceți-vă timp, stați cu voi. Și de la timp la timp și de la timp la timp, de la zi la zi, de la lună la lună, de la an la an, o să vă dați seama că tot ceea ce căutați în exterior, de fapt, este înăuntru vostru. Dar nu-l puteți transpune în planul fizic pentru că nu sunteți pregătiți. Mai aveți nevoie să învățați niște lecții. Mai aveți nevoie să vă schimbați puțin caracterul. Cecilia, am o mamă, să strigăm, da, că nu mai puteți și sunteți la limită. Strigați tare în gând: am o mamă. Noi chiar avem o mamă. Bun. Sorinica, de ce este atâta tristețe acum pe pământ? Pentru că oamenii au uitat de suflet. Și când uită de suflet, uită de orice plăcere de a mai trăi. Și nu mai au nicio bucurie. Și sunt triști și posomorți. De aceea. De aceea întotdeauna încep cu sufletul. De aici o să începem. Începem cu sufletul spre exterior. Sufletul punem în ordine. Sufletul pe primul loc, apoi celelalte. Salutare, Andrei. Cu plăcere, Cecilia. Marieta Doinahru. Respirația conștientă ajută foarte mult la conectarea cu Divinul. Da. Ela, bucuria vine din noi. Exact. Bucuria vine din noi. Bun.
am stabilit-o cu iertarea. N-ați vrut voi să-mi spuneți, v-am spus eu mai multe cu iertarea, v-am spus și cu iubirea, v-am spus și cu Dumnezeu. V-am dat jurnalul financiar, v-am spus de următoarea gata, 12-14 decembrie. Așa. Bun, și cam atât. Atât pe seara asta. Luba Rodica, să fim blânzi cu noi și cu cei din jur la greșeli. Da, da, Rodica, aici avem nevoie de maturitate, să ne dăm seama că și noi am fost pe acolo. Slabi, neștiutori, aroganți, mândri, plini de ură, de furie, invidie. Simona Popa, exact. Bun. Atât pentru seara asta. Deci v-am spus aia. La iertare v-am zis tot. V-am răspuns și la întrebări. Plăcere, Rotica, facem rubinetul și terminăm. Sorinica, o să rezistăm la aceste energii. Ne întărim și rezistăm. Sonica. Vă rog, nu mai scrieți. Vă rog. Cu plăcere, Maria. Nu mai scrieți, facem robinetul și ne vedem de treabă. Trei, 2, 1.
Să vă fie cu folos. Seara binecuvântată și ție, Marcela. Seară frumoasă și vouă. Mă bucur că vă ajută. Andrei, ce se întâmplă? Te-a scos de regie? Nu, Andrei, nu. Nu, Andrei. Mi-am adus aminte de ce plângea mereu Arsenie Boca când se ruga cu foc. Dar când ne vedem peste puțin timp, când o să ne revedem, că mergem la chilie la Arsenie Boca, la sâmbătă, o să spun, Andrei, de ce. Și vouă, celor care veniți acolo la chilie, o să vă spun de ce plângea Arsenie Boca cu foc când se ruga. Aveți grijă de voi. Seară frumoasă. Mă bucur că simți asta, Madalina. Mă bucur. Ce ține de mine, fac ce pot. Nicolina, când ajungi la chilia Arsenie Boca? Organizez această excursie, să-i spunem. Pe 29 noiembrie, acel loc, acolo, la sâmbătă, acea parte de munte, vindecă o anumită parte din trup. Și când am fost acolo prima oară, mi s-a spus care. Așa că am stabilit cu cei care au fost la Gata data trecută, cum în weekendul trecut, am stabilit că mergem la chiliera Arsenie Boca pe 29. Și acolo sus, când ajungem, o să le explic la oameni ce și cum. Seară frumoasă și vouă. Marieta Doină, ce reprezintă tabloul din spatele tău? Așa l-am văzut eu pe Dumnezeu, Marieta Doină. Prima oară, așa l-am văzut eu pe Dumnezeu. Când am fost la el, așa l-am văzut. Toate cele bune și vouă. Seară frumoasă.